Hai la Brico sau pe bricodepo.ro. Domnul Bobiță, nu? Da, eu vin tocmai de la Slobozia. În legătură cu fratele dumneavoastră, cu Dorel. E un talent extraordinar la aruncarea ciocanului, domnule. Las fierbinți! Un nou sezon. Ce ai, astăzi, mâine și joi. Pe Voio și la ProTV. Că să arunc ciocanul, că să arunc ciocanul, că ce o să zică doamnele? Păi dar nu, că l-am aruncat. Băi, eu nu înțeleg nimic. Normal. Eu cred că tu ai un potențial extraordinar. Dorelei, să ne arunci, bă, ciocanul, că mai ai nevoie de el, bă. Ferește-te de răzbunarea unui ninja. Scott Adkins dă totul în acțiune. O lovitură de neiertat îl aruncă în bătălia vieții sale. Ninja 2. Răzbunarea. Vreți să mâncați? Veniți să țineți și voi focul ăsta! Dar unde-s bărbații că nu mai rezist? Survivor. De luni până miercuri, de la 23:30 la ProTV și cu o zi înainte pe Voio. Hey! Bă! I'm still, how do you do? Fuck it! You're a cop. I'm super cop. Just like in Bad Boys. Unul vrea dreptate, How do you know my dad? I got an idea! altul vrea steluțe. You kidnapped me? Dave Bautista Get angry! cu Mael Nanjiani. O comedie de te lasă martor. Stuber, detectiv de nevoie. Mâine la ProTV și pe Voio. Știți la ce ați venit? Mamânica mea. Și s-a dus! Săriți de pe fix. Sezon nou, joi, la ProTV și cu o săptămână înainte pe Voio. Chiar crezi că șorțul Masterchef vine singur la tine? Crezi că sună la ușă și zice gata, am venit, poartă-mă? Hai să fim serioși. Aici nu dăm șorțuri pentru cerbe de duminică. Există ceva care face diferență. Ceva fără de care orice preparat e așa, la gustul gol. Întrebarea este, tu ai acel ingredient secret? Dacă simți că da, asta este șansa ta. Așa că te întreb, de ce nu tu? De ce nu acum? Fă primul pas pe înscrieri.protv.ro. Doi muncitori care spălau geamurile unui zgârie nori în orașul american Columbus au văzut moartea cu ochii la sfârșitul săptămânii trecute. Acela exterioară nu era fixată de clădire, așa că la un moment dat a început să se miște haotic în vântul puternic. Mai multe ferestre s-au spart, iar cei doi au fost cât pe ce să cadă în gol. Din fericire, echipele de salvare au ajuns rapid la fața locului și au reușit să-i aducă la sol fără incidente. Muncitorii purtau harnașamente de siguranță, dar nu erau legate de nimic, așa că ar fi căzut în gol odată cu acela. Da, făcând haz de negat, dar au fost informați că trebuie să plătească geamurile pe care le-au spart. Da. Doamne, hai! Hai, v-am spus că astăzi avem soare, vreme bună, în toată țara se face mai cald ca ieri, serios se încălzește în centru, sud și în est. Avem temperaturi de la 6 la 16 grade, mâine temperaturile cresc și mai tare, ajung la valori mai potrivite pentru aprilie. Cer curat în majoritatea zonelor, vântul bate mai tare în oriental, 9-20 de grade. Joi, mai cald se face. Avem o zi cu soare, o amiază cu o atmosferă foarte plăcută, cu 10 grade peste normalul acestei perioade, 15-22 de grade, și vineri tot așa, nefiresc de cald pentru perioada aceasta. Continuă să fie vreme frumoasă, apar norii rar și vântul devine ceva mai insistent în sudul Banatului și pe crestele munților, tot 15-22 și vineri. Scanați codul QR de pe ecran și veți afla prognoza detaliată în majoritatea orașelor din țara noastră. Atât despre vreme, cu date noi vă aștept la știrile prânzului. O zi liniștită să aveți. La revedere! Mulțumim, Florin! Mersi, Florin! Doamnelor, domnilor, hai să încheie primele știri ale zilei. Rămâneți cu ProTV, imediat începe Vorbește Lumea. De la 20:30 nu pierdeți Las Fierbinți. Noi ne revedem mâine dimineață, cum altfel, la 6 fără 3 minute. Sănătate multă și să vă meargă cât mai bine. O zi frumoasă să aveți. Deci...
Acest program poate fi vizionat de copiii în vârstă de până la 12 ani, numai cu acordul sau împreună cu părinții ori familia. Genul programului. Magazin. Vorbește lumea la cafea, că o zi bună începe așa. Se aude tare, cel mai tare. Bună dimineața! Și bine ați venit la Vorbește Lumea. E o zi frumoasă, astăzi este o zi în care am aflat cu toții, dacă v-ați uitat la știri mai devreme, că o să plece Katy Perry în spațiu. Și Lili aici, lângă noi, s-a uitat la televizor și a zis: vreau și eu să merg cu ea acolo. Da. N-ar fi tare? Acum întrebarea e de ce o vor lua pe Katy Perry în spațiu. Probabil că la un moment dat de maximă tensiune să înceapă să cânte. Da. Și ce poate să cânte? Aveam o melodie pregătită, dar nu ne-am mai... Noi astăzi nu mergem în spațiu, dar o să avem atâtea lucruri interesante aici în emisiune. Numai Katy Perry nu vine. Credeți-mă, în rest vine toată lumea. Iată ce v-am pregătit în emisiunea de astăzi. Vorbește lumea la cafea, se aude tare. Astăzi la Vorbește Lumea ne întâlnim cu Sebastian Dobrincu și aflăm cât și de ce a stat în izolare. Iar taticul Dan Cruceru vine cu sfaturi importante pentru toate mamele și le învață cum să se pună pe primul loc în doar 3 pași. Tot astăzi, cei mai frumoși pui de Amstaff vin în vizită la noi, iar un make-up artist aduce o nouă lecție de frumusețe pentru toate doamnele. Machiajul expres pentru un look fresh. Vorbește lumea la cafea, se aude tare. Bun, ok, trebuia să începem cu cățelușii, e mult mai interesant, adică decât Katy Perry, faptul că o să avem niște fie la ea în spațiu acolo. Exact, niște puiuți de Amstaff atât de drăgălași astăzi, mamă, și poate vorbim și cu voi de puiuții voștri, de cățeluși, de pisici, de acasă. Animăluțele, exact. de companie. 0751 121 123 poze cu animăluțul vostru de companie, ne trimiteți pe WhatsApp și, sincer, deja au început să vină pozele încă de când ați vorbit cu colegii de la știri. Da, am vorbit cu colegii de la știri, am întrebat dacă au și ei cățeluși